orice limită, Cătălina, da? Deja te-ai comportat foarte urât și eu nu accept asemenea comportamente, da? Deci mai enervat la maxim, în sala de detenție te duci în momentul ăsta, te rog frumos. Dar nu e vina mea, e vina voastră și mă cac pe nervii dumneavoastră, da? Maria, hai cu mine că nu mă duc singură în sala de detenție, hai cu mine, te rog frumos. La revedere. Astea două mai au un pic și se căsătoresc. Nu acolo, să stați dacă sunteți nesimțite și capre. Oh my god, ce bine arată sala asta. Doamne Maria, aici putem să bârfim, uite ce liniște este și avem și boxe, putem să punem rap la boxe. Da, Cătălina, dar uite-te ce scaune din lemn foarte mișto, tu, dar și mie îmi place aici. Vrei să venim mai des? Că mie chiar îmi place aici. Oh my god, Maria, din partea mea m-aș muta aici. Uite și tu ce fain arată mesele astea. Doamne, e liniște, e muzică gratis, putem să stăm pe telefoane, hai să ne jucăm Brawl Stars. Doamne, Cătălina, deci eu nu pot să cred că ne-a trimis în paradisul ăsta. O să fii mai rele la ore ca să stăm aici mai des. Doamne, ce frumos e, uite-te și tu ce mișto. Și nu pute, asta este interesant. Da, tu ai observat, deci eu acord 5 stele acestei săli de clasă. Da, vorbesc foarte serios. Literally, Cătălina, acum hai să-ți arăt ce nud mi-a trimis Matei, că vreau să spună în oră, dar n-a întrerupt babaia. Fii atentă.